Salutare investitori, eu sunt Alex și bine ați venit la un nou videoclip. Probabil toată lumea a auzit de indicele S&P 500 și despre companiile din componența acestui indice, însă nu mulți știu cine a creat acest fond de indexare, iar în minutele următoare veți afla în detaliu cine este persoana din spatele marelui indice. John Bogle a fost fondatorul Vanguard Group și un susținător major al investițiilor în index. Denumit în mod obișnuit Jack, Bogle a revoluționat lumea investițiilor prin crearea de investiții în index care le permite investitorilor să cumpere fonduri mutuale care urmăresc piața mai largă. De asemenea, a făcut acest lucru cu intenția generală de a face investiția mai ușoară și la un cost scăzut pentru investitorul mediu. Totodată, Joe Bogle a fost un investitor și fondator al Vanguard Group, una dintre cele mai mari firme de investiții din lume. Bogle a creat investiții în index care le permite investitorilor să cumpere fonduri mutuale care urmăresc piața mai largă. Totodată, Bogle a introdus fondul Vanguard 500 care urmărește randamentele S&P 500 și a marcat primul fond index comercializat pentru investitorii de retail. Una dintre realizările de pionierat a lui Bogle a fost investiția la costuri reduse în fonduri mutuale prin crearea de fonduri fără sarcină. Investițiile în index utilizează o strategie de investiție pasivă care necesită ca un administrator să se asigure doar că deținerile fondului se potrivesc cu cele ale indexului de referință. Cât despre realizările sale notabile, în 1976, Bogle a introdus fondul Vanguard 500 care urmărește randamentele S&P 500 și a marcat primul fond index comercializat pentru investitorii de retail. Structura unică a lui Bogle pentru Vanguard a făcut-o de asemenea o potrivire naturală pentru furnizarea de fonduri mutuale gratuite care nu percep comisiuni pentru achizițiile de investiții. De asemenea, ce este important de menționat este faptul că un fond de index este un fond de investiții, cum ar fi un ETF sau un fond mutual, cu un portofoliu care este construit pentru a se potrivi cu cel al unui anumit indice de piață. Când fondul Vanguard 500 a lansat în versiunea sa inițială, a strâns doar 11 milioane de dolari în prima sa subscriere în 1976, iar începând cu 28 iulie 2022, fondul gestionează active de peste 709 miliarde de dolari. Alte întrebări relevante pentru acest investitor sunt: cine a inventat investiția pasivă? John Bogle, fondatorul firmei de administrare a investițiilor. Vanguard a inventat investiția pasivă procedând astfel. A creat o nouă industrie axată pe acest tip de investiție, spre deosebire de metoda tradițională de investiția activă. El a fost cunoscut drept părintele investițiilor pasive. Iar o altă întrebare este: care este diferența dintre un ETF și un fond indexat? Un ETF poate fi cumpărat și vândut pe o bursă ca o acțiune în orice moment, în timp ce un fond index poate fi tranzacționat doar la sfârșitul zilei, la prețul stabilit. ETF-urile oferă o flexibilitate mai mare decât fondurile indexate. Iar ca o scurtă concluzie, John Bogle este un titan în istoria managementului investițiilor prin înființarea Vanguard Group, una dintre cele mai mari firme de administrare a investițiilor din lume. Prin Vanguard a popularizat investițiile pasive, facilitând investitorilor obișnuiți să-și investească capitalul și să genereze randamente cu riscuri scăzute. Așadar, dacă ai ajuns până la final, îți mulțumesc pentru vizionare, nu uita să te abonezi la canal și să lași un like
Și dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu mai pierde timpul și hai pe canalul meu de YouTube să ne construim viitorul împreună. Ceau!